Haideți să vă arăt cum am pregătit acest cake delicios cu stafii de ciocolată și cremă de brânză într-un mod foarte ușor și rapid. Rămâneți până la final pentru a vedea rețeta pas cu pas. Începem cu cele 4 ouă pe care le spargem și le punem într-un bol mai mare, iar apoi le vom mixa aproximativ 1 minut, doar atât cât să se spumeze puțin. După 1 minut adăugăm și zahărul, 3 sferturi de cană sau 200 de grame, îl încorporăm puțin cu mixerul înainte de a-l porni, după care vom mixa aproximativ 2-3 minute sau până când ouăle își vor dubla volumul și vor deveni ușor albicioase. Mai avem nevoie și de 200 de grame de brânză de vaci sau cremă de brânză, ceea ce aveți la îndemână. Crema de brânză tip Philadelphia este foarte bună, puteți folosi și alta asemănătoare. Aceasta trebuie să fie la temperatura camerei. O adăugăm, după care vom mixa doar atât cât să fie bine încorporată în compoziție. Apoi adăugăm și 8 linguri de ulei sau 70 de ml. Trebuie să ținem cont că fiecare lingură de ulei cântărește în jur de 9 ml. Punem și un praf de sare. Adăugăm și o lingură de esență de vanilie, după care mai mixăm câteva secunde, doar atât cât să fie foarte bine încorporată. Opțional, dacă doriți, puteți să puneți și coaja rasă de la jumătate de lămâie pentru o aromă cât mai plăcută a checului. Nu mai este nevoie să mai mixăm, doar amestecăm puțin cu mixerul oprit pentru a încorpora și coaja de lămâie. Acum, peste această compoziție vom adăuga o cană foarte plină de făină sau 250 de grame, împreună cu o lingură de praf de copt sau 10 grame. Cernem jumătate din făină împreună cu praful de copt. O încorporăm, prima dată amestecăm cu mixerul oprit pentru ca făina să nu sară prin toată bucătăria, iar apoi la viteză mică vom mixa doar atât cât aceasta să fie încorporată bine în compoziție. Facem același lucru și cu cea de-a doua parte a făinii. La final amestecăm cu o spatulă pentru a aduna și făina de pe marginile bolului. Așa trebuie să arate compoziția la final. După cum vedeți, este destul de groasă. Cuptorul trebuie și el preîncălzit la 180 de grade Celsius cu căldură de sus și de jos. Într-un bol mai mic vom amesteca aproximativ 50 de grame sau 2 mâini de picături de ciocolată cu aceeași cantitate de stafide. În locul stafidelor puteți să folosiți și afine uscate dacă vă plac. Peste ele adăugăm și o linguriță de făină și amestecăm totul foarte bine. Făina va ajuta ca stafidele și ciocolata să nu cadă toate la baza checului. Apoi le adăugăm peste compoziția de chec și amestecăm foarte bine cu spatula pentru a le încorpora. Pregătim și forma în care vom coace checul. A mea măsoară 32 de cm în lungime pe 11 cm în lățime, însă puteți să folosiți forma pe care o aveți la îndemână. O tapetăm cu hârtie de copt, după care turnăm compoziția de chec în interior, iar apoi o întindem uniform pe toată suprafața cu ajutorul spatulei. Opțional, pe deasupra putem să mai adăugăm câteva picături de ciocolată pentru un aspect cât mai plăcut, după care punem checul la cuptor pentru aproximativ 45-50 de minute sau până când se vede rumen. Puteți să-i faceți și proba cu scobitoarea, când aceasta este curată, înseamnă că checul este făcut și la interior. Îl lăsăm să se răcească în tavă timp de aproximativ 5 minute, după care îl scoatem cu tot cu hârtia de copt pe un grătar și îl lăsăm să se răcească complet înainte de a-l felia. După ce s-a răcit, îl decorăm cu zahăr pudră după gust, iar apoi îl putem felia și servi. Am aici și pe cea care a încercat prima acest chec, este nepoțica mea dragă, care abia aștepta să îl feliez. Au fost încântată de rezultat, așa că încercați-l și voi, pentru că cu siguranță vă va încânta gustul acestuia. Dragilor, dacă v-a plăcut rețeta, vă aștept să-mi spuneți și în comentarii. Nu uitați să o distribuiți și cu prietenii voștri și totodată să o apreciați. Eu vă mulțumesc tuturor pentru vizionare și ne vedem la videoclipul următor. Numai bine tuturor!